Valoarea încasărilor a crescut în anul 2011 față de aceeași perioadă a anului 2010. Până acum, la bugetul local au intrat peste 17 milioane de lei, din totalul de 28 de milioane, asta însemnând 60%. Cei care nu și-au achitat până acum taxele și impozitele trebuie să știe că pentru fiecare lună de întârziere li se vor percepe penalizări. Valoarea încasărilor din acest an până în momentul de față este mai mare sau mai mică decât cea de anul trecut? Este mai mare decât anul trecut, în primul rând datorită faptului că am majorat impozitele. Cei care nu și-au achitat vor datora municipiului Târgu Jiu majorări de întârziere în procent de 2% pe lună sau fracțiune de lună. Bugetul pe 2010 nu a fost realizat nici până acum. Cele mai mari datorii ale târgujenilor către bugetul local reprezintă amenzi neachitate. Din 2010 erau 15 miliarde lei vechi la impozite și taxe locale, persoane fizice, impozite pe clădiri, teren, mijloace de transport, dar și 50 de miliarde lei vechi reprezentând amenzi. Amenzi de circulație, amenzi date de unitățile administrației publice locale.